Gata. Scoate-l, că nu merge. Da. Cam în dreapta la lață. O, da? A legat de ce? Exact ce zic, exact ce zic. Nu fac așa ca de ce nu? Să fac bine, fac bine. Nu pot până acum. Da, hai să când dau. Ține pe peste-le. Aoleu. Nu știu la mine la acesta. Că până aici nu sunt. Până aici în jos. Da, dar la mine de ce nu faci? Nu-ți băca ca la fel. Nu pot să merg la mine de ce. Dar tu nu știu, de 2 ori ai aruncat bețele aia. El vrea să noate. Vezi că trage-le ăla. Tata. Încet. Acolo avem o oră, da? Arunci acum, după jumătate de ore le spun de aruncat. Uite-l, mă.